Cocoșelul pintenat cu creastă de matostat. Poveste rusească. Trăia odată un motan, un sturs și un cocoșel pintenat cu creastă de matostat. Căsuța în care trăiau ei se afla în mijlocul unei păduri. Deseori, când motanul și sturzul plecau în pădure ca să taie lemne, cocoșel rămânea singur acasă. Și de fiecare dată la plecare îi dădeau poruncă și îndrumare. Bagă de seamă că plecăm departe în pădurea deasă. Tu să ai grijă de casă și să nu dai glas de cumva hâtra vulpe va veni în coa. Capul descors pe fereastră te înhață de creastă. Într-o zi mirosi vulpea că motanul și sturzul nu sunt acasă. Veni fuguța, se așeză sub fereastra căsuței și începu a cânta cam așa. Cocoșel pintenat, cu creastă de matostat, cu ochi de mărgele, ca două stele, te scoți capul afară, ți-o-i da boc de secară. Atunci, cocoșelul hop și scoase capul pe fereastră. Vulpii atât îi trebuie, mi-l înhăță îndată și fuga cu el spre vizuină. Săi, motanule, și tu, sturzule, că vulpea cea rea mă duce cu ea peste munți și stânci, peste ape adânci, prin codrii fără soare, ca să mă omoare! Motanul și sturzul, auzind strigarea, porniră numai decât pe urmele vulpii și îl scăpară pe cocoșel. Peste câteva zile, motanul și sturzul se duseră din nou în pădure ca să taie lemne și, lăsându-l pe cocoșel acasă la plecare, îi dădură iar poruncă și îndrumare. Bagă de seamă, cocoșelule, capul să nu-l scoți pe fereastră, că vom fi departe de căsuța noastră și nu-ți vom auzi glasul. Abia plecară cei doi și vulpea, cât ai bate din palme, iar se ivi sub fereastră și prinse-i cânta tot așa. Cocoșel pintenat, cu creastă de matostat, cu ochi de mărgele, ca două stele, descoți capul afară, ți-o-i da boc de secară. Dar cocoșelul nici nu vede, nici n-aude. Tace chitic. Atunci vulpea dă-i din gură iar. Fugeau niște copii pe drum cu o traistă sub soară, din traistă în col curgeau mereu tot boabe de secară, găinile au venit buluc și-au prins să se îndoape, iar pe cocoș nici că-i lăsau să vină pe aproape. Auzind asta, cocoșelul scoate supărat capul afară, cot, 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 cum așa să nu-i lase? Vulpea atâta aștepta. Puse gheara pe el și fugi cu mătră și iar începea striga bietul cocoșel. Săi, motanule, și tu, sturzule, că vulpea cea rea mă duce cu ea peste munți și stânci, peste ape adânci, prin codrii fără soare ca să mă omoare. Motanul și sturzul, auzind strigarea, porniră numai decât pe urmele vulpii. O ajung din urmă și sturzul cu ciocul îi scurmă cojocul, iar motanul cu gheara îi trage papara. Așa i l-au luat vulpii pe cocoșel și iarăși peste o lună sau peste o zi, că n-avem de unde ști, s-au gândit motanul și sturzul să se ducă în pădure să taie lemne. La plecare iar îl dăscăliră pe cocoșel. Să n-asculți de cum mătra ficleană și să nu privești pe fereastră, că mergem și mai departe într-o poiană și nu-ți vom auzi glasul. Și plecară cei doi departe în pădure ca să taie lemne. Vulpea nu se lăsa așteptată și veni sub fereastră îndată. Cocoșel pintenat, cu creastă de matostat, cu ochi de mărgele, ca două stele, descos capul afară, ți-o-i da bob de secară. Dar cocoșelul nici nu vede, nici n-aude. Tace chitic. Atunci vulpea dă-i din gură iar. Fugeau niște copii pe drum cu o traistă sub soară. Din traistă în col curgeau mereu tot boabe de secară. Găinile au venit buluc și-au prins să se îndoape, iar pe cocoș nici că-i lăsau să vină pe aproape. Dar cocoșul parcă luase apă în cioc, nici pus. Atunci vulpea dă-i din gură mai departe. Fugeau niște țărani pe drum cu o traistă în spinare, din traistă în col curgeau mereu alune gărbioare, căinile au venit buluc și-au prins să se îndoape, iar pe cocoș nici că-i lăsau să vină pe aproape. Auzind asta, cocoșelul scoate supărat capul afară, cot, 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 cum așa să nu-i lase? Atât aștepta vulpea, puse gheara pe el și fugi cu mătră peste munți și stânci, peste ape adânci, drept spre vizuina ei. Degeaba strigă cocoșul până răgușică, nimeni nu-l auzi. Când se întoarseră motanul și sturzul acasă, cocoșelul ia-l de unde nu-i. Și-au pornit cei doi de grabă prin pădure, tot mirosind urmele vulpii.
Motanul fugea, iar sturzul zbura și tot așa au ajuns ei la vizuina cu metrei. Aici motanul numai ce-și struni copza și prinse a cânta cam așa. Zdrâng, zdrâng, copzișoară, strună subțirică, ia ieși vulpe surioară, să nu-ți fie frică. Ascultă ce ascultă vulpea cântecul și-și zise, ia să văd cine-mi cântă din copză așa de frumos cu glas duios, și-și scoase capul afară. Atâta așteptau motanul și sturzul, o luară pe vulpe ca din oală și dă-i chelfăneală. Atâta o jumuliră și o năuciră, ca abia de scăpă cu mătra cu fuga. Apoi îl luară pe cocoșel, îl puseră într-un paneraș și o porniră iavaș, iavaș, până acasă la ei. De atunci trăiră fără grijă și necaz și mai trăiesc poate și azi.